Milostiv și iubitor de oameni, Dumnezeu ești ție mărire înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și vecii vecilor. Dăruiește-ne pocăințe neștepite și inimă durerată, ca să vorbim cu tot sufletul în căutarea Ta, căci fără de Tine ne vom înstrăina de tot binele, de ne așadar răbdându-ne parul Tău. Tatăl care Te-a născut din sânele sale fără de ani și mai bine de veci, să nu iască noi chimirea icoanei Tale, Te-a părăsit, Doamne, să nu ne părăsești, am ieșit de la Tine și căutarea noastră, Dune la pășunea Ta cea duhovnicească, Dumnezeu dintre uile turme tale prealese, credește-ne prin răbuiele din verdeasă Dumnezeieștilor tale taine, căci inima lor curată este sărașul Tău și se vede întresa strălucirea descoperirilor tale. Strălucirea Ta este învierea și odihna celor ce s-au ostenit pentru Tine de cazul și în toate felurile de chinuri. Aceste strălucire învrednicește și pe noi nevrednici, cu harul și cu iubirea de oameni, în vecii vecilor.